Dacă ești în strâmtorare și n-ai niciun ajutor, hai la Domnul, că El este singurul tău ajutor. Când vezi că ți-e luntrea zdrobită și nu vezi pe nimeni venind, tu strigă la El fără frică, El e ajutorul oricând. Când vezi că ți-e luntrea zdrobită și nu vezi pe nimeni venind, tu strigă la El fără frică, El e ajutorul oricând. Dacă ești cuprins de grijuri și nu poți să înaintezi, prins în groapa deznădejdii, în neagra noapte și nu vezi, tu caută-L în rugă, răspuns vei primi de la El. Și atunci când furtuna-i prea mare, Iisus o liniștește mereu. Tu caută-L în rugă, răspuns vei primi de la El. Și atunci când furtuna-i prea mare, Iisus o liniștește mereu. Încrede-te, Iisus te iubește, încrede-te deplin în El. Încrede-te, nu te părăsește, Iisus este ajutorul tău. Celui ce vine și te iubește mereu, vine la tine Hristos, Dumnezeul tău. Celui ce vine și te iubește mereu, vine la tine Hristos, Dumnezeul tău, Hristos, Dumnezeul tău.